Cred că da. Nu folosești? Da. Îl mai las câteodată. Ah, here, look. Ah, cool. I'm curious. The difference between mulching and this is dried.
Pe jos. Mai bine că nu se ia. Asta e important. Da, important e să nu se ia, dar uite, a ieșit... Aici Foarte a ieșit bine. la fel. Vezi? Culoarea e aproape la fel. Pe acolo am început să ating și să fumă rău. Da, mă gândesc să pun și niște bere, să folosesc risipul ăla, să dau și lemn, așa un pic. Da, să faci un pic diferit. Bere și nu mai știu ce zicea, colorant. Bere și colorant. Și dau un pic lemn, așa, cât să iasă în evidență, știi? Și aici, Nu, e fain. nu s-a uscat încă, vedem când se usucă. Cred că și eu am înțeles de ce. Nu prea se mai ia, dar că a fost mult varte de sub, trebuia să dau ceva plaster peste, știi? Ca să iasă ca aici, uite, aici când am dat plaster, adică aici chiar nu se mai ia. Înțelegi? Nu se mai ia acum, poate un pic, știi? Dar foarte puțin la cum se lua înainte. Știi? Da, asta. Nu cum se lua și cum se ia. Nu se mai ia. Na, Fain. măcar acum știm Dar rețeta. buza asta poți să faci mai întunecată, că așa se vede un pic diferența, știi? Să fac întunecată. Da, poți să faci un pic de buză. Că nu Asta e, mă nu e gândeam bătut în cuie, nimica. Corect. Mă gândeam să fac partea asta, dar vezi că dacă știam, tăiam frumos să fac o dungă mișto. Acum am făcut o dungă nașpa. Nu, lasă că merge și așa. Hai să fac cu dunga aia. Se duce pierdut, vezi? E fain. Da, nu. Asta zic că dacă curăț un pic de ăsta, de fapt l-am curățat. Da, e fain să iasă în evidență ăla. Și să-l dau un pic cu... Da, nu știu ce o să iasă acolo. E rețetă în carte. Zice că bere și pigment. Da, așa un pic, dau și astea le mai curăț un pic. Fain reușit. We just checked ourselves and we're going to the tent, and then it's like